Hai să facem niște ASMR din ăla cu mâncare. Fotbal, cum se cheamă, că nu mai știu. Da, mâncare, foarte bună mâncare. Hai să vă arăt ce am mai mâncat bun prin Craiova, că nu m-am mai lăudat de mult cu ce am mâncat. A fost recent ziua Patriciei, așa că am scos un oraș la o cină romantică. Și ne-am dus iar la Voga pentru că a vrut să mergem la localul care ne-a plăcut cel mai mult din ultimul an. Și desigur nu puteam să venim fără să bem un pahar de prosecco din ăsta Blanao la 13 lei. Acuvara chiar intră ca uns, aș putea spune. Dar hai să trecem la ce contează cu adevărat, la mâncare. Eu mi-am luat niște coaste de vită la cuptor, dar Patricia de data asta a optat pentru niște creveți în sos de unt. Le luăm pe rând, începem cu coastele care vin și cu un sos chimichurri foarte bun, o porție generoasă de cartofi, maioneze cu usturoi parcă era. Coastele sunt evident vedeta, gătite exact cum trebuie, uite cum cadem carne de pe os. Era și o parte cu grăsime, era și o parte cu foarte multă carne, fragedă și gustoasă. Merge să o mănânci direct așa, eu m-am chinuit puțin să folosesc tacâmurile că sunt un profesionist. Și trebuie să dau bine pe cameră, nu? Și este, cum ar zice un clasic, topul de pe lume. Ca garnitură ziceam că vine și cu o porție de cartofi prăjiți și maioneză cu usturoi, care merge de minune cu cartofii prăjiți. Cartofii nu știu dacă sunt proaspe sau nu, dar nici măcar nu contează pentru că sunt foarte buni. O formă mai predispusă ca să-i bagi în sos. Iar pentru carnea de vită merge mereu un chimichurri făcut ca lumea. Aici am luat cu mâna pentru efectul artistic. Gata, s-a dus orice urmă de ASMR. Sau să lansez un nou trend, cum să nu fii sexy când mănânci. Știi cine mănâncă frumos? Patricia. Ea ziceam că și-a luat o porție de creveți în sos de unt. Sunt niște creveți foarte mari, Black Tiger. Și speria când i-am văzut în farfurie, nu credeam că există creveți așa de mari. Care vin cu un sos de unt și pătrunjel și vin alb și ce mai pune pe acolo domn bucătar. Aici Patricia a încercat să mănânce frumos pentru cameră, dar o faceam eu să râd. Sunt foarte amuzant în viața reală, nu știu dacă știți. Dar mi-a zis că au fost foarte buni creveții, Voga fiind localul cu cele mai bune fructe de mare pe care le-am mâncat ea în Craiova. Am luat și niște pâinici proaspete făcute în casă cu care Patricia a întins în sos. Ieri le-am mâncat goale că erau așa de bune. Creveții Patricia au fost 73 de lei, iar coastele mele de vită au fost 98 de lei. În total am dat vreo 250 de lei pentru o cină romantică în oraș în care ne-am porcit și am băut și cât un pahar de prosecco și cât un pahar de vin apoi la penul principal. Nici măcar n-am avut loc de desert. Așa că vă mai dați niște cadre cu mine care mănânc. Și dacă tot ați ajuns până aici, nu uitați să dați un follow și un like și spuneți-mi în comentarii ce altceva ar trebui să mai încerc să mănânc în Craiova sau oriunde altundeva. Sau spuneți-mi ce zodie sunteți dacă nu. La final voiam să vă mai arăt și că sunt băiat bun și am terminat-o din farfurie. Ok, pa!